reprezentanți de la toate clasele liceului, îndrumați de dascăli, au venit astăzi în centrul Băniei pentru a oferi un zâmbet și o floare doamnelor și domnișoarelor cu ocazia zilei de 8 martie. Pornind de la ideea că fiecare femeie merită să fie prețuită, elevii au fost încântați de faptul că reprezentantele sexului frumos au apreciat foarte mult gestul lor. Astăzi încercăm prin activitatea pe care o facem să punem un zâmbet pe fețele tuturor femeilor. Anul acesta dorim să oferim un zâmbet fiecarei femei de pretutindeni și vrem să oferim o primăvară cât mai călduroasă în stilul familiei Voltaire. Acesta este cel de-al doilea an în care elevii liceului Voltaire au dorit să bucure și alte femei în afara celor din familiile lor cu un zâmbet și multe flori.